când se ajunge într-un punct foarte bun. Da. Și apoi a doua zi actorul vine și schimbă tot. Ți s-a întâmplat așa ceva? Și cum ai rezolvat-o? I-am spus, măi, Radu, ce... Nu, pardon. Desfac textul pe scene, după care desfac textul pe replici, după care împart replicile pe fiecare personaj. Adică stric puzzle-ul, am un puzzle făcut, îl stric cât pot de tare și după aia mă chinui să-l pun la loc înțelegându-l întru totul. Toate experiențele mele de viață mă ajută și m-au făcut să fiu cine sunt astăzi. Țin cu dinții de modul în care vreau eu să fac lucrurile. Bună seara, dragi spectatori! Bine v-am regăsit la un nou podcast cu episodul 4 de data asta, la o poveste. Alături de mine am un invitat special, regizor artistic al Teatrului Național din Târgu Mureș, Nicolas Cristache. Bine ai venit, Nicolas! Bine te-am găsit. Înainte să începem, trebuie să zic că avem, bineînțeles că partenerii noștri sunt alături de noi toată stagiunea 2023-2024, trebuie să le mulțumim pentru asta. Și de data asta, cei de la Jelna, Crama Jelna, ne-au oferit un roze Pinot Noir și le mulțumim pe această cale. Satul Jelna, care e la 5 km de Bistrița, dacă știai sau nu știai până acum. Nu știam, dar acum știu. Și apropo, am înțeles că au un complex mai mare, adică au și un restaurant, au un hotel, au un centru spa. Mi se pare foarte tare în cazul în care ești sătul de oraș și de gălăgie, la 5 km distanță, ceea ce nu-i departe, te duci și să te relaxezi acolo. Și, bineînțeles, avem și produse de patiserie de la brutăria LD și le mulțumim pe această cale. Aici ai și cozonac cu nucă și diferite produse care sunt de 28 de ani în județul Mureș, apropo. Eu nu știam de asta, acum știu și eu de lucrul ăsta. Așa că le mulțumim că ne susțin și sunt alături de noi, partenerii și prietenii noștri. Nicolas, bine ai venit. Uite, până storni vinul ăsta, spune-mi și tu cum te simți, cum ești. Foarte, foarte, foarte obosit. Dar... Foarte obosit, da. Dar ai și motive. Băi, da. Bine ai venit la o poveste. Mulțumesc, bine te-am găsit, Radu. Hai să începem atunci. Ia, întreabă-mă ceva. Am pregătit întrebări, să știi. Serios. Uite, vezi? Astea sunt pentru tine. Puh. Și pentru că sunt profesionist, n-am nevoie de hârtii. Gata, pot să te întreb ce vreau eu. Așa. Doamne ajută. Bun, să începem. Să începem. Așa, duminica trecută Da. ai avut un eveniment important și anume ultima premieră. Cea mai recentă premieră, corect, mulțumesc. Cea mai recentă premieră. Spune-ne un pic despre ce spectacol e vorba. Păi e vorba de Strania viața lui Anthony Steadman, Da. de Martin Krimp, în traducerea domnului Marian Popescu. E un spectacol foarte, foarte, foarte drag mie. Practic, textul, în titlul original, piesă cu repetiții, este textul care m-a făcut să mă îndrăgostesc de teatru acum 30 de ani. E un text scris în În 1991. 91. Da, 91. Da. Este la fel de actual și în prezent. Bun. Zi-mi de ce ai ales textul ăsta. Păi începeam să spun, dar m-ai întrerupt, așa că voi continua. Este textul prin care m-am îndrăgostit de teatru. Eram copil și stăteam și în sala și în repetiții, dar și la spectacole întotdeauna cu părinții. Și textul ăsta a fost montat de domnul Teodor Cristian Popescu, acum 30 de ani, cu tatăl meu în rolul principal. Și m-a virusat. Mi-a rămas în cap de atunci. Ideea textului. Nu am imagini în cap de atunci, nici nu m-am uitat la filmare sau la montare, n-am vrut să fiu influențat în niciun fel.
și am vrut inițial să îl montez ca spectacol de licență, dar nu a fost să fie. Și de atunci, de mai bine de 3 ani, am fost în continuare obsedat de el. Și am așteptat actorul care să interpreteze personajul principal, actorul perfect. Și în timp ce lucram la Furtuna, dacă ți amintești, l-am găsit pe Mihai Crăciun. Mi-am dat seama că el e actorul potrivit pentru Anthony Stedman. Și de atunci am vorbit cu el, i-am propus și încetul cu încetul proiectul a luat viață. Cum a fost pentru tine procesul ăsta? Extrem de frumos. Extrem de frumos. Eram foarte, foarte pregătit. Dar să revin un pic la întrebarea de dinainte, că n-am atins exact ce vroiam să ating. De ce am ales textul pe lângă partea asta personală? E pentru că vorbește de regrete și de psihologia regretelor, de ideea cum că dacă am putea să dăm timpul înapoi, am face lucrurile diferit sau mai bine. Lucru în care nu cred. Și asta e și ideea textului. Este un personaj care crede în lucrul acesta, se întoarce înapoi în timp și în loc să facă lucrurile mai bune, face totul mai rău. Și cumva catarsisul spectacolului constă chiar în purificarea de regrete, ceea ce pentru mine e un lucru important și relevant, cred că mai ales în zilele noastre. Și un lucru cu care se confruntă foarte mulți oameni. Foarte mulți oameni. Avem tot mai puțină introspecție, tot mai puțină autoanaliză în rândul populației, mai ales din cauza nivelului extrem de informații la care suntem supuși, și oamenii se trezesc undeva la criza vârstei mijlocii că nu și-au trăit viața sau că și-ar dori să dea timpul înapoi. Și consider că un spectacol care într-o oarecare măsură să-i purifice de regrete e un spectacol de care avem nevoie. Da, zici că oamenii, cum îi simți tu, că sunt bombardați de informații, de prea multă informație și sunt tot timpul în priză. Da, criză și de timp. Priză. În priză. Da. Și nu au timp pentru ei, da, pentru introspecții, să se gândească la anumite lucruri, să-și pună întrebări. Da, te-am întrebat cum ți s-a părut procesul, cum a fost pentru tine procesul ăsta? Mai ales că ți-l dorea de atât de mult timp să-l pui pe scenă, spectacolul. Am chiar din această cauză am încercat pe cât posibil să mă bucur de proces. Să mă bucur și să fac totul cu calm, cu liniște. Cum știi și tu, de fapt, că ai făcut parte din... A fost și eu? Da, așa. Și totul a început, după cum bine știi, cu discuții individuale cu fiecare actor, undeva de la începutul lui ianuarie, întâlniri săptămânale, până să ajungem la prima lectură. Și din fericire, având atât de mult timp la dispoziție, am putut să clarific întru totul, atât spațiul, cât și costumele, cât și toată partea asta până la prima lectură. De obicei lucrurile astea se întâmplă cu o săptămână înainte de premieră, deci săptămâna aia este extrem de haotică și atunci am zis hai să pornesc din timp totul ca să fie săptămâna aia liniștită. Nu, n-a fost. Nu mi-a ieșit. N-a fost, asta e. Dar dacă nu făceam asta, era și mai greu. Adică din fericire ne-am bucurat să avem spațiu gata și costumele încă de la prima lectură, ceea ce e un lucru incredibil. Și am putut să ne bucurăm și să construim cu calm tot spectacolul. Asta pentru tine a fost al 3-lea spectacol montat aici. În Teatrul Național de Târgu Mureș. Și cum l-ai simțit pe asta? Adică mult mai liniștit din punct de vedere că ai mai mult timp la dispoziție. Erai mult mai calm. Adică a fost un proces diferit
La fiecare spectacol ai un proces diferit sau mergi pe același sistem? Ai, nu știu, acum că ești în căutare, ești fiind un tânăr regizor, probabil încă îți formezi modalitatea sau deja vii foarte bine pregătită din start? Păi nu există un sistem, adică eu nu cred N-aveți. un sistem, Sau nu, cred ok. metodă. Cred că fiecare spectacol este o entitate separată și trebuie tratat ca atare, adică depinde de oamenii cu care lucrezi, depinde de sălile în care lucrezi, de modul în care îți organizezi repetițiile, etapele de repetiție, adică și astea sunt din nou în funcție de nevoile care reies din text, din complexitatea textului, complexitatea personajelor, complexitatea relațiilor. Deci nu există un pattern, nu ai un pattern și mergi numai pe ăsta. Nu. Ok. Nu, spre exemplu, nici nu aveam cum să aplic vreun pattern. Textul ăsta e foarte special pentru că protagonistul, Anthony Steadman, este în scenă de la început până la sfârșit și practic în fiecare scenă intră în contact cu personaje noi. Așadar, a trebuit să gândesc procesul în așa fel încât să nu nebunească Mihai Crăciun. Actorul Mihai Crăciun, care l-a interpretat pe Anthony Steadman, și să-i fac viața cât mai ușoară, adică totuși să fie un proces cursiv, cât se poate de cursiv. Și zici că a fost o bucurie pentru tine. Da. Cum ți s-a părut rezultatul final, premiera? Feedback-urile? Peste așteptările mele. Adică să nu mă înțelegi greșit, eu știam ce fac, știam ce construiesc și știam ce spectacol va ieși, dar nu mă așteptam să-mi iasă chiar tot ce mi-am propus. Păi ce a fost peste așteptări. A fost peste așteptări, ceea ce e foarte bine. Da. Tu ești născut și crescut aici, în Târgu Mureș. Da. Cum a fost să copilărești în Târgu Mureș? Foarte frumos. O bună parte din copilărie bănuiesc că are legătură direct cu teatru. Toată viața mea are legătură direct cu teatru. Nu am făcut pauză vreodată, adică eram pe scenă încă din burta mamei. Ea juca în timp ce eram în timp ce era însărcinată cu mine. După care, odată ce m-am născut, am început să vin la repetiții constant, adică eram copilul trupei, practic copilul trupei. Eram în permanență prezent la toate repetițiile, toate spectacolele. Ai și jucat? Am și jucat. Ai fost distribuit? Când ai urcat? Când ai urcat prima dată? Îți mai duci aminte? La 2 ani. Și zic că ți-aduce aminte. Ți-aduce aminte ceva de la 2 ani? Ce? Da. Eram un îngeraș în Faust, în regia domnului Victor Ioan Frunzo. Așa? Da, și veneam și cântam. Ce cântai? Un cântecel, nu mă cântam ferește-te Faust, jură cu sânge Faust, vai, și făceam vai. Și asta o să da sigur în promo. Am făcut-o pentru okay. Și îți luai și aplauze. Asta nu mai știu. Cum, păi îți dai seama cât ce aplauze erau. Dacă zici asta înseamnă că ai o filmare, sper. Ok. Și pe final mai avem. Deci ai și jucat de mic copil. Deci cumva te-ai format în această trupă. În trupa Liviu Rebreanu de la Teatrul Național din Târgu Mureș. Și a fost frumos. Îți mai duci aminte niște povești din astea mai ciudățele, așa, niște întâmplări? Din spectacole, poate, sau niște, nu mai știu. Că fiind copil, bănuiesc că poate ai uitat să intri la un moment dat în scenă sau să aduci niște lucruri sau să faci, sau erai foarte responsabil și știai exact ce trebuie să faci. Am înțeles. Da, mă cunoști. N-aveai timp să te joci în altă parte cât timp pe spectacol pe scenă. Dacă ar fi să descrii sau să zici cu ce ți se asociază gustul copilăriei, uite, de exemplu. Poate ai un miros anume, poate ai un preparat, un fel de mâncare sau ceva ce automat te duce în zona aia de copilărie. Păi cred că măras cu zahăr. Măras cu zahăr? Da. Nu cred că am mâncat așa ceva, măras cu zahăr.
Cum? Păi așa, nu. O să-ți aduc mâine. Data viitoare... Am înțeles, foarte interesant. Și... Mi se pare extrem de comun. Cred că toți copiii au cum de nu, mă, ras cu zahăr? Da. Adică, și cum, stai un pic, în ce sens? Ras, adică... Răzălit. Răzălit? Da. Nu cred, nu. Eu n-am avut asta. Nu. Da. Și ți-ai arătat copilăria? Nu, de ce? Pentru că eu aveam, uite, de exemplu, asta era mi-aduc aminte la școală, cum ne dădeau nouă pâine din aia foarte tare, cu un boț așa de unt mic în mijlocul pâinii și un ceai din ăla decolorat. Ăla era după masă, știi? Dar nu era gustul copilăriei, dar mi-aduc aminte de asta. Bun. Și după zi-mi cum ai ajuns să faci regie? Regie. Ia, de unde o luăm? Nu știu cum să... E foarte lungă povestea. Cât timp avem? Avem. 2 minute. Eu mi-am dorit să devin actor. Da. Toată viața mi-am dorit să devin actor. Mai ales că ai și jucat. Mai ales că am și jucat, mai ales că îl idolatrizam pe taică meu și încă o fac. Și mi-am dorit să devin actor până undeva în liceu, la începutul liceului. Când în urma discuțiilor am ajuns la concluzia că ar fi mai bine să fac regie, că ar fi mai bine pentru mine și pentru ceea ce-mi doresc. Da. Să fac regie, așa că am început să mă pregătesc. Am avut câteva întâlniri cu domnul Victorian Frunză, mi-a dat câteva exerciții, după care mi s-a schimbat viața radical, a luat o întorsătură neașteptată și am ajuns să fac dreptul, pentru că mi-am dorit să plec din țară, mi-am dorit să fug cât mai repede de aici. Am făcut dreptul, nu mi-a plăcut, încă din primul an, eram sigur că nu o să-mi placă, dar m-am convins să rămân în continuare și să o duc până la capăt facultatea. Am făcut-o, am plecat din țară, m-am stabilit în Londra, mai multe peripeții, după care am revenit acasă. Da. Și am lucrat ca și consilier juridic un timp, dar apoi mi-am dat seama că ar trebui să mă întorc pe calea cea bună, pe ceea ce vroiam de dinainte și atunci am venit la admitere la regie. La Universitatea de Arte din Târgu Mureș. Și atunci crezi că e jocul sau e mâna destinului, să zic așa? Văd unde mergi cu asta. Da, cred că da. Da? Da, eu cred în destin. Și atunci ai sau nu ai regrete din punctul ăsta de vedere? Nu am. Nu ai. Nu am. Dar am avut. Ai avut. În momentul în care am venit înapoi acasă, lucrurile n-au mers bine în Londra. Și când am venit acasă, am fost măcinat de regrete câțiva ani și a fost foarte, foarte, foarte greu să trec peste. De asta pot să susțin că e nevoie de un spectacol de genul ăsta, știi? Că și eu aș fi avut nevoie de un spectacol de genul ăsta care să te purifice și să te ajute în sensul ăsta. Dar, pe de altă parte, ai acumulat o experiență și mai multe, pentru că te formează altfel. Nu? Pentru că și tu ai dat la regie, nu e imediat după liceu, adică după o anumită perioadă din viața ta. Și atunci acumulezi anumite experiențe și vezi altfel lucrurile. Păi de asta n-am regrete. Da. Și crezi că te ajută, nu? Te ajută din punctul ăsta de vedere. Și mai ales în procesul tău de muncă. Cu siguranță. Toate experiențele mele de viață mă ajută și m-au făcut să fiu cine sunt astăzi. Și cred că asta e important să conștientizăm. Zi-mi, te rog, dacă ai frici sau bucurii, ce ai mai multe acum în perioada asta, frici sau bucurii? Fix în perioada asta, bucurii. Bucurii, nu? Da. Adică aveai frici până la premieră și după aia... Nu. Nu aveam frici. Chiar, cum v-am și spus, pentru prima oară nu am avut frici. Nu. Bucurii. Și încerc să mă focalizez pe bucurii. Adică să aleg să fiu fericit și să aleg să mă concentrez pe bucurii. Ai zis inițial că în spectacolul ăsta
Viața stranie a lui Anthony Stedman. Avea nevoie de un motor, de un actor principal. Da. În cazul ăsta vorbim de actorul Mihai Crăciun. Cauți ceva la actori sau cum îți alegi actorii? Sau în funcție de ce? Are legătură cu spectacolul pe care îl pui? Sau, nu știu, are legătură cu altceva? În sensul că mai întâi cauți actorul care s-ar potrivi pentru o piesă pe care vrei să montezi. Sau iei piesa și după aia încerci să cauți anumiți actori sau anumite experiențe de viață. Cum alegi? Cum faci asta? Păi, la fel, nu e un sistem. Da, nu știu, dar... diferit de la spectacol la spectacol. Adică și la Jocul de Vacanță, și la Orestia, și la Furtuna am ales actorii, după care am adaptat textul pe fiecare actor și pentru fiecare actor. Adică am norocul să pot să fac asta, adică cunoscându-vă și cunoscând toată trupa de atât de mult timp, îți dai seama că le știu toate părțile, toate fețele. Și atunci ajută foarte mult să poți adapta și scrie pe fiecare actor. Și în rest ține de tipologii. Încerc să identific tipologiile potrivite pentru fiecare personaj, după care să văd care formulă e cea mai bună. Da. E important pentru tine să cunoști actorul înainte să începi? Să-l cunoști, adică cât de cât să te apropii de el? E oarecum important. Dar nu e necesar, nu e neapărat... Da. Dar e bine. Ajută. În relația regizor-actor. Da. Ai avut probleme? Nu probleme, că e mult zis probleme. Sau ce ți se pare cel mai greu în relația regizor-actor? În procesul de muncă? Adică care sunt elementele care ți se par așa, din punctul tău de vedere, mai grele și reușești să le gestionezi? Când se ajunge într-un punct foarte bun, da. Și apoi a doua zi actorul vine și schimbă tot. Ți s-a întâmplat așa ceva? S-a mai întâmplat. Și cum ai rezolvat-o? I-am spus, măi, Radu, ce... Nu, pardon. Nu, da. Cu calm, știi bine, cu calm. Normal, actorul e într-o continuă căutare, da. Și nu e bine când actorul nu se mulțumește. Dar este frustrant să simți că o iei de la zero în fiecare zi. Dar nu vorbim despre un caz anume acum. Eu ziceam în general. Și eu, de ce te simți? Nu, doar ziceam, întrebam și eu. În relația asta, regizor-actor. Uite, dacă ai avea posibilitatea să alegi 3 actori din lumea asta ca să lucrezi cu ei. Pe cine? Da, din toată lumea. Pe cine ai alege? Indiferent de ce piesă, orice ai pune tu, dar trebuie să alegi 3 actori. Pe cine ai alege? Cillian Murphy, așa. Din Peaky Blinders, protagonistul din Peaky Blinders, așa. Benedict Cumberbatch. Da, tot e din UK, nu? Bănuiesc, din Marea Britanie. Deci toți sunt din Londra. Bun, și al treilea? Nu, Londra, dar UK, să zicem. Tom Hardy. Care tot e de acolo, e din Irlanda sau ceva din... Da? Așa, bun. Deja e zona mea, înțeleg. Ai zona, așa, bun. Ei sunt actorii mei preferați. Ai spus din toată lumea. Corect, asta am zis. Și în ce piesă i-ai pune? Ce ai montat cu ei? Comedie, tragedie, dramă? Unde ai vedea? Dramă. În dramă? În dramă, da. Dramă. Da, acum, adică ești într-o perioadă în care preferi mai mult să montezi dramă sau comedie? Sau cum funcționează asta? Adică... Sau, nu știu, dacă ține de tine sau nu. Mie îmi place mai mult drama psihologică. Drama psihologică. Adică, știi bine, îmi place foarte, foarte tare să despic firul așa, 16 da. Și să ajungem undeva cu fiecare replică, cu fiecare cuvânt. Și de asta e foarte ofertant pentru mine, foarte ofertant o dramă, când simt că am carne și am ce să sap.
Da. Comedia e complet alt proces. Comedia e matematică. E matematică? Adică e mai simplu din punctul tău de vedere să montezi? Nu e mai simplu, e doar diferit. E diferit. Da, comedia e matematică, adică tu trebuie să ai momente cu potențial comic, da? Și să ai cât mai multe momente cu potențial comic ca să îți iasă bine cât mai multe. Da. Și trebuie să nu să ai exercițiul ăsta să te detașezi și să privești cu ochi noi de fiecare dată. Ceea ce e foarte, foarte complicat, că altfel faci anumite lucruri la comedie, ți se pare bine, după ce vezi de 20 de ori, nu ți se mai pare amuzant, știi? Și un pic mai frustrant, după părerea mea. Mi se pare că la dramă ai satisfacții mai mari. Mi se pare că se construiește totul mult mai minuțios, mult mai în detaliu și apoi când vezi întregul, ai mare satisfacție. Deci de-aia preferi mai mult să montezi dramă decât comedie? Da. Sau nu simți acum, poate mai târziu? Vrei să poți să montezi și comedie, dar s-ar putea să montezi chiar o comedie. Da. În continuare. Nu mă feresc. Am spus doar ce prefer mai mult, știi? Ce-i pe sufletul meu. Da, mi se pare interesant asta că e foarte simplu, adică așa cum ai explicat-o tu, mi se pare că e ca o formulă matematică, știi? Adică x pătrat așa și egal comedie, știi? E funny. Bun. Zi-mi cât de des spui te iubesc? Foarte des. De ce? M-ai auzit și... Foarte des? Ce înseamnă foarte des? Foarte des. Adică o dată la 5 minute. Nu, nici chiar așa. Asta e prea des. Nu, deci e exagerat. Da. Ce înseamnă des atunci? O dată? Foarte des. O dată pe zi. De multe ori pe zi. De multe ori pe zi. Tuturor persoanelor iubite le spun te iubesc, că nu știi niciodată când e ultima oară când o spui, nu? Da. Adică de ce să nu o fac? Așa e. Zi-mi, care a fost cel mai frumos cadou primit vreodată? Știu, asta e grea. Asta e foarte grea. Nu știu ce să spun. E foarte greu să aleg. Da? E foarte greu să aleg. Hai să... Tai asta, nu. E foarte greu să aleg. Nu, bun. Hai să mergem pe dramă psihologică atunci. Okay. Zi-mi, ai stat în Londra, da? Ai stat la Londra o bună perioadă și după care ai revenit în Târgu Mureș. Da. Ai simțit atunci o diferență sau niște lucruri care te deranjau aici față de cum erai obișnuit acolo, la Londra? Sigur că da. Nu, normal. Și te mai deranjează și acum? Nu. Nu? Aia ține de perioada aia atunci. Da, s-au și schimbat vremurile. Oamenii aici erau mult mai închiși. Da. În Londra nu-i păsa nimănui cum ești îmbrăcat, ce faci, cum umbli, unde te duci. Și nu crezi că asta e cumva, într-o oarecare măsură, îți dă mai multă libertate din punctul ăsta de vedere? Ba da, pe asta îmi plăcea și când am ajuns aici nu era era... Și zici că lipsește lucrul ăsta aici? Sau... A ajuns și pe la noi gândirea asta, dacă de câteodată cu schimbarea generațiilor se schimbă și mentalitatea. Ai reușit acolo la Londra să vezi piese de teatru, să mergi pe la teatru, să vezi diferite spectacole? Am mai văzut, da. Și care era, adică diferențele sau nivelul lor față de nivelul de aici? Sau sunt mai mulți concentrat pe o zonă de musical? Nu. Nu? Nu, dar e diferit. Stilul britanic e diferit. Este un pic mai declamativ, un pic mai multă formă, un pic mai monoton. Da? Da. Dar am avut multe de învățat și din stilul lor. Ce crezi că lipsește acum teatrului din România? Tu, în calitate de un tânăr regizor, ce crezi că... Nu neapărat că lipsește, dar unde ar trebui un pic îmbunătățit sau să pui un pic accent pe... Sau crezi că anumite lucruri, știi că e ca un organism viu, teatru, și se tot schimbă. Sau e o modificare așa, în continuu. Și ce crezi care sunt lucrurile care un pic
ți se pare că lipsesc acum și ar fi bine să reluăm sau dacă nu și e bine așa cum e și mergem foarte bine înainte? Poate puțin mai mult adevăr. Adevăr scenic? Mai mult adevăr scenic și mai multă concentrare pe experiența oferită publicului. Și la ce te referi aici concentrare pentru experiența oferită publicului? Adică să fie pentru publicul dintr-o anumită zonă, dintr-un anumit oraș? Nu. Mă refer la accentul mai mare pus pe conținut și nu pe formă. Mhm. Ok. După părerea mea. Da, crezi că trebuie să aibă legătură spectacolele și cu zona, adică trebuie să se regăsească oamenii numai din zona respectivă sau să fie o temă generală? Adică cred că mai are foarte mare relevanță asta în zilele noastre, de când cu apariția internetului și cu ușoara globalizare prin care trecem. Deci pe vremuri cred că mai avea un impact. Da. Acum cumva totul s-a globalizat și generalizat așa încât e mic să-l faci doar atâta, că nu ne mai regăsim. Exact. Mm-hmm. Dacă ai avea, asta întreb pe toată lumea, dacă ai avea o superputere, care ar fi superputerea ta? Să citesc gânduri. Să citești gânduri? Dar de ce? Adică mie mi-ar fi frică să citesc, să citesc gândurile. De ce? Nu știu, mi se pare că uneori n-aș vrea să... Adică, cum să zic, la ce lucruri aud direct, să le mai aud și pe celelalte pe care nu le aud. Dar nu ți se pare că asta încercăm să facem constant, să citim gândurile, să analizăm microexpresiile, pozițiile corpului, subtextele, de ce spune ce spune, de ce spune cum spune? Dar ar fi foarte obositor pentru mine, eu n-aș rezista. Deci eu mi-aș pune niște căști, bun, și dacă nu vrei să asculți gândurile, ai un buton așa, dai un click și nu mai auzi nimic. Dai un click, auzi. Super tare. Te izolezi. Păi și asta ar fi superputerea ta? Nu-ți place să aleg alta? Ba nu, doar întrebam. Stăteam și mă gândeam acum, cum ar fi să asculți, să auzi gândurile celorlalți. Oricum, e un pic așa frică de treaba asta. Deci, ai curaj, clar, ai curaj din partea mea pentru asta. Zi-mi dacă ai hobby-uri, ce hobby-uri ai ce faci în timpul liber? Sau cum te relaxezi, cum te detașezi de teatru? Unde te duci să te încarci? Că mai ales că acum ai avut premiera și bănuiesc că e oboseală adunată. Cum reușești să scapi de ea? Cum îți încarci bateriile? Stau cu iubita, cu familia, cu câinii, mă joc pe calculator. Îmi place să mă joc pe calculator. Mă detașează, mă deconectează complet de realitate. Nu ești genul care pleacă în afară undeva, în natură, se deconectează de tot ce înseamnă lume cibernetică, internet și stai singur și... Nu. Am bula mea de confort la calculator. Da? Și acolo te retrag în ea și acolo te încarci. Și după un spectacol, cum e de exemplu ăsta, cât timp îți trebuie ca să revii înapoi cu forțe proaspete, să zic așa, să te apuci de lucru? Mai mult de o lună. Mai mult de o lună? Mai mult de o lună, da. Eu văd creativitatea și inspirația ca o baterie. Știi, o baterie care trebuie încărcată. După un proiect, bateriile mele sunt pe zero. Dar nu numai bateriile sunt pe zero, ci și capacitatea lor e pe zero. Adică chiar dacă citesc, privesc lucruri interesante și mă odihnesc, se umple un pic bateriile, dar capacitatea e tot extrem de redusă și de aia trebuie un timp mai lung să ajungă la capacitatea din trecut și la potențialul maxim. Dar ce ți se pare cel mai epuizant în procesul ăsta de creație al unui spectacol? Sau tot? Sau e ceva anume ce te stresează, să zic așa, mai mult? Nu mă stresează. Sau ultima 100 de metri e cea mai grea? Nu? Mie cea mai grea, sincer, mi se pare etapa lecturilor. Adică serios? Prima etapă. De ce?
Că E începutul și... acolo pui fundația. Da. E foarte important să fii atent la absolut tot și să pornești cu dreptul, adică să știi că fiecare cărămidă pe care o pui duce în direcția în care trebuie să ducă, și mai ales în procesul de lucru pe care îl abordez eu cu actorii, după cum bine știi, cu gândurile și cu subtextele și cu Da. un proces anevos. Poate pentru voi nu e așa de greu, dar pentru mine Ba, și e pentru noi extrem e... de obositor. Extrem de obositor. Mhm. Că în timp ce vă ascult, trebuie să fiu conștient de toate celelalte posibilități Da. ca să pot să vă îndrum în direcția bună. Adică voi alegeți o posibilitate, mergeți spre ea, dar în timp ce spuneți ceea ce spuneți, eu trebuie să mă gândesc la toate celelalte posibilități. Deci din ce îmi dau seama, e așa, un display imens în care ai foarte multe ferestre și posibile variante și soluții. Da. Ești un tip foarte calculat și, cum să zic, care analizează totul, nu? Ca să iasă totul perfect. Da. Și asta obsesiv. Da. Ești în relație cu actorii, te lași nu neapărat influențat, dar ești deschis către propunerile lor, actorilor? Adică e o relație sănătoasă, să zic așa, din punctul ăsta de vedere, în care accepți și propunerile actorilor în procesul de lucru. Sigur că da. Păi am nevoie de propunerile actorilor. Fără ele n-aș putea să fac nimic. Adică nu sunt singurul creator. Și privesc toată echipa mea, o privesc așa cum sunt. Adică sunt creatori. Da. Și fiecare trebuie să pună umărul. Dar asta ți se pare un mod firesc sau nu? Pentru că nu toată lumea lucrează așa, știi? Și de-aia te întreb. Mi se pare absolut firesc. Adică eu sigur că am o imagine de ansamblu la care sunt atent, da. Și anumiți parametri impuși de acea imagine de ansamblu, de finalitatea la care vreau să ajung, dar în construcție totul se construiește prin propunerile actorilor, propunerile mele. Deci împreună. E un du-te vină, nu? Mhm. Zi-mi atunci pe viitor dacă știi ce urmează să montezi sau ce text sau ce urmează să montezi pe viitor dacă știi. Sau te-ai gândit sau ce ți-ar plăcea? Am mai multe variante, dar aș prefera să nu spui. Nimic încă. Să nu spui, bine. E o comedie, nu? E o surpriză. E o surpriză. Comică sau? E o surpriză. O surpriză, am înțeles. În câte personaje? Surpriză plăcută. În 5 personaje? În multe personaje. Bun. Ok. Da. Așa. Zi-mi, ai făcut când erai mic, mă rog, neapărat, dar ai avut cum să zic, dacă ai făcut sporturi? Nu. N-ai practicat niciun sport? Am făcut lupte, Aikido. Da? Da. Și Aikido. aia te-a ajutat la disciplină, bănuiesc. Da. Deci te-a călit într-o, nu? Da. Așa. Cam atât, în rest nu prea sunt cu sportul. Da, ai făcut-o, nu știu, la mulți ani, adică o perioadă bună de timp? Câțiva ani, nu. Câțiva ani? Ai fost și la competiții? Nu. N-am fost prea bun. Că erai preocupat cu alte... Da, și era prea multă analiză și acolo nu ai timp. Și eu am făcut pian, am făcut 12 ani de pian. Ai făcut și 12 ani de pian? Da, și pianul cu sporturile nu prea mergeau. Dacă îmi răneam un deget, era grav. Dar era în același timp? Ce? Nu. Când făceai pianul și sportul? Aikido? Da. Da? Adică era la aceeași perioadă. Am înțeles. Zi-mi dacă crezi sau nu crezi în superstiții. Da, cred. Crezi în superstiții? În care? Nu-mi place să mă întorc din drum. Adică dacă ai uitat ceva acasă, acolo rămâne. Deci nu poate să fie orice. Da. Păi și bun, dacă te duci la Londra și îți uiți pașaportul, ce faci? Trebuie să te întorci. Asta e.
Păi și... Cauți alte soluții să ajungi acolo. Da. Corect, da. Ce să fac? Și atât? Ce mai? Asta cu pisica neagră? Depinde, uneori da, alteori nu. Când cum? Adică dacă văd o scară, nu trec pe sub ea. Nu neapărat că mi-e frică, dar dacă pot să evit. Și nu știi niciodată. Da. Am înțeles. Da, ai ceva legat și de spectacole? Sunt superstiții din astea în teatru? Nu știu, mai ales în ziua premiere, să nu faci un anumit lucru? Nu, eu nu. N-ai din astea? Nu. Sau știi să faci, nu știu, să le pui toate așa într-un fel ca să-ți meargă? Sau nu? Nu, și în ziua premierei sunt liniștit. Adică nu mai am ce să fac. Dar cum reușești? Cum reușești să fii atât de calm în ziua premierei când noi, noi ca actorii suntem... Voi trebuie să jucați, eu mi-am terminat Suntem treaba. acolo, știi, la... Este foarte interesant. Deci nu mai am ce să fac, adică nici să vreau, nu mai pot să fac nimic. Corect, adică... Deci nu mai asta mea. E, atât a fost, descurcați-vă, eu v-am zis. Da, baftă, da? Baftă, da. Da. Zi-mi un moment penibil în viața ta. Opa. Asta e un moment al meu. Am mai multe. Da. Un moment penibil. Da. Stai așa că aici... Așa. Suntem bine, domnule regizor. Nu știu, moment penibil. Da. Care crezi tu că a fost așa penibil un pic? Sau cringe? Ia. Eram foarte bun la română. Da. Și eram atât de bun, de asta nu mai știu, prin clasa 5-a parcă. Uite că nu mi-am mai amintit asta de atunci. Yeah. Eram foarte, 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 foarte bun la română, la analiză, așa de bun încât m-au trimis la Olimpiadă. Și m-am trimis la Olimpiadă și n-am știut nimic. Nimic. Și am luat 2. Nimic. Wow. Mamă, cum am simțit. Nu mai știu de ce. Deci dintr-o dată, din foarte bun, tot. S-a dus tot. Nimic. Știi cum? Nimic. Zero. Ai avut un blank din ăla. Ce s-a întâmplat? Da, ăla era. Nu mai știu. Păi, Nu mai știu. eu cred că ți-au pus aia ceva în apă ca să uiți tot, ca să nu... S-au speriat din că erai prea bun și de-aia. Da, invidia, mă. Invidia. Da. Chiar așa, ești o persoană invidioasă? Nu. Zi-mi, ce defect ai? Ce crezi tu? Ce crezi tu că ai? Ce defecte crezi că ai? Sau hai să zicem că ai avut și încerci să renunți la ele așa. Adică ai din ce în ce mai puțin. Zi-mi 3. Bine, zi-mi 2. Sunt tipicar. Tipicar? Cred adică? Că e un defect. Țin cu dinții de modul în care vreau eu să fac lucrurile. Deci să fie așa cum vrei tu, cum zici tu. Da, și... Dar de ce? Pentru că crezi că asta e așa e cel mai bine. Deci asta e soluția. Da. Și nu accepti alte... Dacă îți spun, accept, dar cu... Accept, dar tot facem așa cum vreau eu. Cu dificultăți. Bun. Deci de exemplu, dacă eu îmi propun să fac ceva într-o zi și mi se dă peste cap programul, mi se duce toată ziua. Dar mă lupt cu chestia asta. Alte defecte mi-e greu să spun, nu? Mi-e greu. Asta e un defect? Că nu poți să spui nu? Da. Dar de ce? Ajunge să fie un defect. Că în sensul că încep oamenii să profite? Nu neapărat. Nu cred că o fac cu reavoință, dar oamenii mă roagă și eu spun da și după aia eu trebuie să deci asta mă confrunt cu asta. Da. Că nu poți să zici nu. Da, asta e, eu cred că și asta e o putere, adică trebuie să ai o... Și încă mă lupt cu orgoliu. Mai am momente când am orgoliu un pic mai mare decât ar trebui să fie. Și crezi că și la actori există orgoliul ăsta foarte mare? Adică îl simți și ai nevoie să lucrezi și acolo, în relația cu actorul. Simți când unii actori au un orgoliu prea mare și trebuie să găsești o soluție ca să fie toată lumea... Și atunci, din punctul ăsta de vedere, ți se pare că un regizor cumva are și calități de psiholog? Sigur, da. Deci trebuie să fie atent la... Psiholog și mediator.
Deci, exact, că dacă mai apar și mici conflicte și... Și conflictele de regulă apar din cauza orgoliilor. Corect. Da. Și da, cum ți se pare asta? Ți se pare că e greu pentru un regizor? E greu să fii regizor, adică din punctul ăsta de vedere, când ai de gestionat atât de multe lucruri. Nu e greu dacă îți place. Da. Este imposibil să faci meseria asta dacă nu-ți place. Da. Dacă nu-ți place, totul e extrem de greu. Dar dacă o faci cu pasiune și îți place ce faci, atunci cred că nimic nu e greu. Mm-hmm. Cine sau ce te inspiră astăzi? Filme. Da? Da. Sunt fanul numărul 1 al lui Wes Anderson. Mm-hmm. Ce ține de filme. Muzica. Ai regizori pe care îi urmărești sau care te inspiră? Adică ai ceva... Dacă, da, nu știu, poate ai pe cineva pe care... cum să zic, e ca un... nu idol, că mi se pare așa mult, dar îți place de ce face și îi urmărești toate operele. Adică ești un fan, cum ar veni. În afara țării sunt un mare fan al lui Declan Donnellan. Da. Am legat și o prietenie cu el, ne-am cunoscut la un workshop și am legat o prietenie și am povestit mult despre viață și despre teatru. Mm-hmm. Și simt că a ajutat mult în formarea mea. Și din țară îmi place mult Radu Afrim. Mă fascinează felul în care lucrează cu planuri multiple, felul în care își construiește spectacolele, își scrie textele. Îmi place, bineînțeles, Silviu Purcărete. Ai zis că ai vorbit mult și cu Declan. Zi-mi ceva ce ți-a rămas în minte, ceva ce ți-a spus. Adică, nu știu, poate un sfat despre teatru sau despre ceva și ți-a plăcut foarte mult. Sau despre regie sau că e important să știi când să renunți la anumite idei. Mm-hmm. În procesul de lucru. În procesul de lucru, da, că cel mai important este să nu mă gândesc că trebuie să fac cel mai bun lucru, pentru că nu am cum să controlez chestia asta, trebuie să trăiesc în prezent, practic, și să iau moment cu moment și să nu mă gândesc la cum va fi produsul final, da, ci să fac ce pot eu mai bine în fiecare moment în parte și asta conduce cumva spre o concluzie frumoasă. Spre acel întreg. Da. Și asta se referă oarecum și la asta cu trebuie neapărat să iasă perfect spectacolul, adică există noțiunea asta că un spectacol trebuie să iasă perfect. E imposibil să iasă perfect. Aia zic. E imposibil. Mm-hmm. Și asta e și ideea sfatului, că nu trebuie să tindem spre perfecțiune, că e imposibil de atins. Cumva. Da. Și o poveste amuzantă, ce mi-a rămas de la el. Știi că el a scris Actorul și Ținta. Așa. Știi bine. Și e un manual folosit în toată lumea. Și odată mi-a povestit că a ajuns în America și când ieșea din aeroport a venit un tip la el și a spus: tu ești Declan Donnellan? Și a spus: da. Și, foai de capul meu, de când vroiam să te întâlnesc, eu predau metoda ta aici în America, deci Actorul și Ținta, și am o singură întrebare pentru tine: ce e aia ținta? Ce e actorul? Stai să spun ce e actorul. Da. Ce tare. Și care a fost răspunsul lui? Nu poate fi spus. Am înțeles. Da. Chiar așa, uite, eram curios dacă tu ca regizor, cum te documentezi sau cum te pregătești pentru un spectacol? Știi că și actorul se pregătește pentru acel rol
Adică are anumite surse, mă rog, fiecare în felul lui. La regizor cum funcționează asta? Adică cum vă documentați sau cum vă pregătiți? Vreau bănuiesc că mai mult procesul ăsta. Băi, nu, eu sunt o fire foarte obsesivă. Da, asta, da. Și, și foarte calculată. Da? Da. Și după cum am spus, lucrez în Am notat efectele. Așadar, procesul meu de documentare e unul Vast, care mare. are nebunie foarte multă lume. Adică eu pornesc de la autor, Da. încerc să cunosc autorul întru totul și să înțeleg contextul în care a scris textul, de ce a scris textul, de ce a scris ce a scris, care au fost sursele de inspirație pentru el, pentru că și alea sunt foarte importante. După care iau textul și îl desfac ca pe o ceapă. Adică, Serios? Deci da, desfac textul pe scene, după care desfac textul pe replici, după care împart replicile pe fiecare personaj, adică extrag din text replicile fiecărui personaj, încerc să-mi dau seama de modul lui de a vorbi și de a gândi și după aia, deci practic stric puzzle-ul, am un puzzle făcut, îl stric pe cât pot de tare și după aia mă chinui să-l pun la loc înțelegându-l întru totul. Și așa faci de fiecare dată? Când începi? Da. Păi da, nu ziceai că nu ai un pattern anume? Sau Nu, asta ține numai asta ține de documentare. De documentare, deci acolo e la fel. Da, asta e. Asta trebuie să fie, sigur. Da. Adică cu asta mi-a mers, cu asta mi-a știe. Da. De asta. Am înțeles. Ce le zici actorilor în ziua premierei? Adică dacă ai o vorbă de duh, așa, de spirit, să le ridici moralul, ce le zici, ce le vrei de obicei, care sunt? Dacă se poate spune. Fiți prezenți. Deci asta e. Momentul prezent e tot ce avem. Trecutul și viitorul nu există. Tot ce avem e momentul prezent. Fiți prezenți, gândiți, reacționați, ascultați-vă și faceți ce am stabilit, nu schimbați. Am înțeles. Da, zi-mi dacă ai un talent pe care îl consideri tu inutil. Un talent inutil, da. Complet inutil. Ai talentul tău, dar nu prea te ajută în viață. Nu cred Deci nu ai. talent inutil, nu cred că. Deci te uitat așa. Că mi-a făcut semn, domnul. Nu mă crezi. Domnul regizor. Știi tu vreun talent? Știi tu talent al meu inutil? Nu știu. Talent inutil. Habar n-am. Păi mă gândeam dacă ești foarte bun pe tot ce înseamnă analiză și program și din astea, poate, nu știu, îți faci tu foarte repede un program care nu te ajută la nimic sau dacă faci programul ăla, te ții de el și îl respecti 100% să iasă așa. Ați spui asta pentru că am făcut programul de repetiții de la început? Nu are asta nicio legătură, doar întrebam... Nu e același lucru în viața mea, adică nu sunt așa de strict, nu-mi fac... Adică poate să faci program pentru orice, știi? Și atunci mă gândeam că, bă, nu știu dacă te ajută sau nu asta. Nu, îmi place să mă las dus de val, dar în parametrii mei. În parametri, da, tot în parametrii, da. Deci tot trebuie să rămână și în parametrii. Da. Aha, înțeles. Așa. Uite aici. Zi-mi... Că și asta mai întreb pe... Sperie când bufnești așa, citești întrebarea. Spune, Radu. Ce înseamnă pentru tine zona de confort? Că asta era, ăsta era un subiect pe care l-am abordat și în cadrul repetițiilor. Ce înseamnă pentru tine o zonă de confort și dacă e bine sau nu pentru tine în procesul de lucru sau nu neapărat să rămâi într-o zonă de confort? Nu, dimpotrivă. În procesul de lucru nu e bună zona de confort. E nevoie să ne simțim și să fim provocați. Da. Zona de confort pentru mine e când îmi încarc bateriile, când mă relaxez. Atunci am nevoie de zona mea de confort. Și să nu
fie periclitată de niciun alt element exterior. Știi? Am înțeles. Da, da, că atunci cu adevărat pot să mă detașez de absolut tot și să mă relaxez. Doar în zona mea de confort pot să fac asta cu adevărat. Și în procesul de muncă trebuie să ieși din zona aia. Da. Adică trebuie să te tot timpul și e greu de fiecare dată să faci lucrul ăsta, să te provoci tot timpul să... Nu cred, adică e cumva un efect de bulgăre de zăpadă, și adică odată ce îl faci, îl arunci, totul curge de la sine. Știi? Și prinde un momentum pe care nu mai poți să-l oprești. După aia e ciudată zona de confort. Da, se pare. Da. M-am obișnuit cu cealaltă și acum... Ăsta fiind al treilea spectacol din Teatrul Național Târgu Mureș, cum ai simțit? Simți o evoluție sau simți anumite diferențe la tine ca formare? Adică vezi deja lucrurile altfel sau le gestionezi altfel sau le simți altfel? Da, văd o evoluție mare în munca cu actorul. În lucru cu actorul. Și bineînțeles, cu fiecare spectacol am încercat lucruri. Adică, în primul rând, fiecare spectacol e într-o zonă total diferită. Dar îți propui ceva înainte? Adică zici, îmi propun să câștig sau să fac ceva anume sau să testez ceva. Așa. Cu fiecare, cu fiecare spectacol mi-am propus să testez lucruri. Unele funcționează, unele mai mult, unele mai puțin, dar învăț din fiecare proiect și înțelepciunea pe care o înmagazinez o duc cu mine în următoarele proiecte. Defecte cu scaun. Se întâmplă. Am înțeles. Nicolas, mersi tare mult că ai acceptat invitația și am povestit aici atât de frumos la o poveste. Mult succes în continuare la următoarele spectacole montate, la cât mai multe să fie și înainte de final vreau să te rog, uite acolo, să semnezi pe tabloul ăla. Între timp eu o să zic ce program unde vrei tu, pe partea albă, unde vrei tu, da, să semnezi. Dragilor, în 28 mai avem așa, se joacă spectacolul Pisici, oameni și alte animale pe sala mare de la ora 19, iar în 30 mai, într-o zi de joi, Strania viața lui Anthony Stedman de la 19:30 la sala mică. Mulțumim, bineînțeles, partenerilor noștri Crama Jelna și Brutăria Eldi că sunt alături de noi. Nicolas, îți mulțumesc foarte mult și mult succes în continuare și nu uitați, abonați-vă la canalul nostru de YouTube, urmăriți-ne pe Facebook, pe Instagram și să aveți un weekend și un final de săptămână cât mai frumos. Weekend fine, Nicolas. Mulțumesc, Nicolas. Mai bine. Zi-mi ceva la final, ceva frumos. Așa, ceva de duh, așa, curaj, să rămânem. Alegeți să fiți fericiți.